adevărat susținerea publicului ei. Dinamoviștii au trecut, iată, peste amărăciunea acelui eșec 0-4 pe terenul celor de la CFR Cluj. În runda precedentă, când formația lui Măldăreșanu se impunea acasă 1-0 cu PSG 1948 Craiova, Ruben Fonseca, eroul acelui joc, este și astăzi pe lista rezervelor. Tocmai acum când Liga Profesionistă a anunțat că Dinamo are 7980 de spectatori în medie pe partidă, este cea mai mare medie din ultimele 9 stagiuni pe care le-a petrecut Dinamo în eșalonul de elită. Arena are puțin peste 8000 de locuri, așadar ar fi trebuit să fie plină dacă Dinamo își păstra media din acest plan. Abdallah, care cade, e minge în careul oaspeților și e degajare până la centrul terenului. Urmărește acolo Patrick, el va arunca de la margine capitanul câinilor. Brigada de arbitri condusă de Iulian Călin, Vasile Marinescu și Ferenc Tunioghi sunt cei doi asistenți. Robert Avram este al patrulea oficial. În camera VAR Marin Barbu și Stelian Slabu. Paul Mincu și Alexandru Deacon, observatorii acestei partide. Gabriel de Moura întoarce balonul pentru Edgar E. La al doilea meci, Edgar e la Dinamo și în același timp la al doilea meci ca titular. Un fotbalist cu un trecut foarte interesant aici. Gabi Iancu pasează pentru Daniel Paraschiv. Alessandro Murgia s-a prăbușit în marginea careului dinamovist, însă fără a reclama că s-ar fi petrecut ceva neregulamentar. O prima acțiune periculoasă a celor de la Hermannstadt venită însă după o eroare a dinamoviștilor. Remarcam și în partida trecută jocul bun al lui Edgar E, fotbalistul din Guinea-Bissau, care a jucat la Campionatul European de Tineret și la Rio de Janeiro, la Jocurile Olimpice, alături de naționalele respective ale Portugaliei. Aici este faza, alunecă jucătorul dinamovist, îl împiedică acolo pe Murgia. Murgia nu cere nimic. Încă un balon jucat de Sibieni, o șansă acum pe care o are din nou Murgia, trage la poartă pe lângă. Prima ocazie de gol o au oaspeții. A fost Balaure, pardon, nu a fost Murgia, Balaure, cel care are 7 goluri și 6 pase decisive în acest sezon. Nu prinde spațiul porții de la marginea careului mare. Încă o dată șuturi și e al doilea semn de nesiguranță oferit de fundașii centrali ai lui Dinamo. Încă o minge care e pierdută, dar e lovitură liberă arătată de Iulian Călin. Mai devreme Balaure a fost tentat să-l aștepte pe Butean, care venea la învăluire, venea lansat, însă până la urmă a șutat el. Vedem pe Jerico Copici, cel care a fost antrenor atât la Dinamo Zagreb cât și la Hajduk Split. Marile forțe ale fotbalului croat. Pasează Patriche pentru jucătorul de bandă stâng Bordușanu. Din nou Patriche, o minge pentru